Destul de puțin eu, pentru că o să mănânce și fetele chiftelele și cam fac nazuri la verdeață. Piper alb și sare. Mai spargem și 2 ouă. Între timp, înainte să ne murdărim pe mâini, pregătim și făina prin care o să dăm chiftelele. Bună, dragilor! M-am gândit că poate vă inspir și pe voi, că știu sigur că e problema aia cu ce, Doamne iartă-mă, mai gătim. E bine, de data asta am luat niște carne tocată, un pic mai grasă și desfac niște usturoi pentru că vreau să facem niște chiftele, chifteluțe. Mâncăm chifteluțe? Dar mie nu vreau să mănânc. Tu nu vrei să mănânci în general, așa? Să începem operațiunea amestecatul. De-aia mi-am pus cea mai grea operațiune. Practic, chiftelele se fac de la sine. Imediat. Bun, eu îmi iau niște mănuși, pentru că o să amestec cu mâinile chiftelele. Mi se pare că așa se amestecă cel mai bine. Dar, înainte de a amesteca ceva, trebuie să și combinăm. Deci am aici și 1 kg de spată, că e mai grasă. Usturoi din belșug, eu am pus 2 căpățâni de usturoi și am fiert în prealabil 4 cartofi, cam așa, cât pumnul, pe care am să îi presez ca la pure. Bine, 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 bine. Cartofii îi punem aici peste carne. Cartofii au rolul de a afâna chiftelele, adică să le facă mai pufoase, mai ușor de mâncat. Pe lângă asta am tocat niște mărar și niște pătrunjel. Clasic. Din cantitatea de carne pe care am avut-o și cu ingredientele adăugate, mi-au ieșit 33 de chiftele, dintre care 10 sunt cu susan și restul sunt tăvălite prin făină. Ambele părți până se rumenesc frumos. După cum vedeți, cele cu susan s-au prăjit mai puțin. Celelalte s-au rumenit frumos. Chiftelele mele arată cam așa. Și hai să le și gustăm, să vedem dacă sunt comestibile sau nu. Astea sunt cele cu susan. Sunt foarte bune, sunt excelente.